frumos și bine v-am găsit la un nou episod din New York Zombies 2. Astăzi vom vedea ce vom reuși să facem. Ce reușim să facem. Fiindcă data trecută, la primul episod, a fost foarte greu. Deci nu știam ce trebuie să fac. Probabil că acum va fi altă treabă. Nu uitați, dacă vă plac episoadele și vreți mai multe în continuare cu această serie, nu uitați să apăsați butonul de like. What? Stai să mă pun patent. Opa, nu l-am văzut. Hai ca... Oh, am trecut de primul level. Yes. Să vedem ce level urmează acum. Vreau doar să mă uit. Central Park. Central Park. Așa, să vedem cum este aceste level. Ținta, îmi place foarte mult cu ținta. Să văd ce trebuie să fac acum. Opa. Pâine! Ce șmecher! Polițist zombie. În cartea asta trebuie să mă scot pe țipă. Sau sabie, sau topor. Să văd. Ce combo ăsta aici? Și ăla, se pare că și ăla are un pistol. Să-l ating. Stranger, just leave me alone. Get out of here. Și mă enervează scrisurile astea. Scrisul ăsta. Este foarte incapace, citesc foarte greu. Din cauza scrisului, pentru că este foarte ciudat. Literele acelea. Find 3 survivors. Bun. Să vedem aici, poate găsim un... Salut! Să vedem. Colin. Este de acela nu după mine? Sper că acesta vine după mine. Aici. Să vedem găsim. Opa, încă unul. Se pare că și un zombie este lângă supraviețuitor. Salut! Băi câini, bă, aveți grijă, băieți. Este foarte ciudat, acel supraviețuitor care avea un pistol în mână. Sper că nu vine după mine. Foarte ciudat. Probabil că acel supraviețuitor vrea să se poarte singur de grijă, pentru că are un pistol. Acolo stă, înțepenit. Încă una. Alice. Make camp. Să fac un camp. Să deci cum nu să-l fac. Scuzați expresia. Ai său, sunt destul de mult zombie. De fapt, ba nu. Gândeam că poate să nu. Opa, ba nu mă, eram un supraviețuitor. Nu știu ce erau, credeam că sunt doi zombii care se bat. Haideți. Opa! Nu cred. Păsări. Ești nebun. Și-am dat piciorul.
Zombie păsări, chiar nu pot face față. Deci gata, dacă aș avea niște o pușcă, o armă automată, era foarte bine. Batoză. Frate. Sper să ajung cu bine acolo. Păsări. Ăsta e aici tu, fraieră. Gata. Cred. Haideți, mă. Da, acolo trebuie să merg. Mă gândeam că pe aici, fiindcă este un loc deschis. Dar vreau să fiu și. Bă, deci chiar nu pot să merg. Tare. Reclamele astea. Central Park, partea a doua. Ce șmecher! Acești doi supraviețuitori zici că sunt ostatici. Dacă aș avea un ceva, nu sniper, îmi venea să spun sniper, dacă m-am spus. Ceva în gen, o mitralieră, ceva, trag automat, ceva, sau și un alt pistol ar merge. Da, să am și altă armă. Dar e bine că nu am un singur cuțit. A fost bine, aș fi fost rău dacă aș fi avut doar cuțitul. Încarc odată. Și vrei mă. Dacă nu pot să dau și eu primul. Oh my fucking god. Batoză. Ia lasă-l pe V. Beat, fiindcă are capul roșu. Opa, ăsta sare. O, a sărit pe mine și mi-a dat una. Aici mai mâna. Trebuie să ia pe frații mei. Fraiere. Bănuiesc că următorul level voi avea și o altă armă. Sau probabil că trebuie să le găsesc. Câinea acela a venit cumva spre zombie și l-a omorât probabil. Chiar a intrat în acel zombie și zombiul a murit. L-a omorât. Dacă chiar așa s-a întâmplat, înseamnă că e super șmecher. Hai să... Trebuie să fiți 1 minut și 40 de secunde. Salut! Gata. Ce faci, mane? Mai durează un pic, dar... Frate, o 2 dintr-o lovitură. Măcar dacă avea ăsta amicul ăsta cu pistolul cam cal meu, ar fi avut și el o altă armă, să zicem shotgun, ceva în gen, o mitralieră, era mai bine. Dar e bine că nu are și el
O să-l prind pe fraierul ăla. Lasă-l. L-a omorât. Da? Hai, secundă. Ce ciudat e focul. Niște doze aici. E normal, nu să stai să omor. Oh, am terminat. Oh, aici închei și eu episodul, sper că v-a plăcut, vă mulțumesc foarte mult pentru atenția pe care mi-ați acordat-o și ne vedem data viitoare. La revedere!